E dimineața în Chamonix, un pic înorat pe creste pe acolo, iar noi ne-am apucat să strângem corturile. Am ajuns în Saint-Gervais, la Fayette. Aici e parcarea unde ne-am lăsat noi dubița, în capăt acolo. Și ne pregătim acum să luăm tramvaiul de Mont Blanc. Clar aici e capătul de linie. Asta e vechea locomotivă care a fost în funcțiune până în 1956. Dar noi acum vom urca cu trenulețul ăsta, noul tramvai de Mont Blanc. Gata, a pornit. Se stă și la barieră aici. Gata, am ajuns să ne întâlnim cu tramvaiul de sus. Ne așteptăm unul pe celălalt. Acum o să vedeți cum arată o gară la 2300 de metri, plină. Da, cred că e cea mai înaltă gară din care m-am ajuns într-un tren. Eu sunt ultimul, Dan. Gata, a plecat trenul, ne-am schimbat șlapii, am trecut la bocancii de iarnă și începem traseul, stâncărie. Ce să mai, bucurie. Stâncărie egal bucurie. Ghițarul Bionase. Creasta Bionase. Acolo sus, pe margine, se vede refugiu Gute. Și în stânga, tot așa, un acoperiș mai vechi. Refugiu vechi de la Gute. Gata. Am întâlnit și căpițele. Primele de pe traseu. Aici e una și din coace a doua. Foarte, foarte docile. Au venit fără niciun fel de stres până lângă noi. Am mai dat de două care au văzut cățelul și imediat s-au sesizat. Țuști pe stâncă aici. Gata, am ajuns la Tetrus. Frumos. Am intrat. Sala unde ne lăsăm încălțările. Aici munții de papuși, dintre care puteți să alegeți. Și aici fiecare are dulapul lui. Unde îți lași bocanci, colțari, pioleți, ce-ți mai încap. Oameni fericiți. După ce au mâncat. Așa. Păi nu, i-arătam că ăla e de sus până jos. Pe partea din spate cabana are panourile astea fotovoltaice cu expunere directă mai toată ziua. Acolo se vede vârful și din coace toate seracurile astea care pot să o ia la vale dacă vine o căldură mai mare. Totul crapă prin jur, se aude așa. Sunt pietre care cad în continuu.
Dar sperăm să n-avem și noi problema asta mâine. Gran culoare, acolo ce ne așteaptă și pe noi mâine. Deocamdată oamenii aia care vor să coboare sunt un pic goniți de către pietrele care tot cad. A fost mai devreme o avalanșă de pietre de sus de pe versant care a rupt un pic poteca acolo pe câțiva metri. Să vedem dacă ei prind. Sunt curios ce decizie iau, cred că își pun colțarii. Am ajuns și la ora cinei, așa că ne-am apucat să facem supe. Avem primusurile, iar acolo e a doua oală. Irina a fost la strân zăpadă, arată-le captura de zăpadă. Și noi folosim apa pe care am luat-o tot de la zăpadă. Sperăm acum să se facă o supiță bună. Asta nota, mănânc supă cu furculița. Pentru că e de ajuns de bună încât să mănânci cu furculița. E yummy. Denisa, cum e? Bun. Cum a ieșit? Foarte bună. Bun, bun. Și aici este priveliștea noastră. Și căprița. Da, pe căpriță. Căprița mai tot a apărut în filmele noastre, nu știu ce să zic despre ea. Este... Da, uite, vezi că are și o țintă făcută pe ea? Săracă. Fratele mai mare, Dan, tocmai ce a terminat împărțirea dulciurilor. Asta e tot ce avem pentru mine. Ce avem? O frămâșoare pentru cei 7 pitici și alba ca zăpada. Ia să vedem. Și alba ca zăpada o să care și halvaua și alunele. Oh, hello, alba ca zăpada, da. Te cam lăsat barbă. Da, e cea mai drăguță. Păi, nu pare. Acolo se fac și rest. Hai, e aproximativ ora 7:30, 8. Ne vom băga la culcare acum, pentru că mâine o să fie o zi lungă. Sorcăm pe acolo prin spate. Și în spate avem Mont Blanc-ul. O să plecăm pe la 1:30 și teoretic ne întoarcem undeva pe la 3-4 după amiază. E o tură foarte lungă, dificilă, o să avem multă, multă latitudine de acoperit, în sensul că plecăm de la 3100, mergem până la 4800. Asta înseamnă cam două cicluri de rău de altitudine. Când am fost în Nepal, acolo era de făcut cam un ciclu de 600 de metri, diferență de altitudine pe zi. Iar noi o să mergem de pe la 3500, unde cam începe rău de altitudine, plus 600, 4100, plus 600, 4700. Și mai rămân încă vreo 110 metri pentru ultimul ciclu, dar să zicem că nu o să fie atât de mult. Dacă reușim noi să le facem pe celelalte două, o să fie ok. Acum o să încercăm să urcăm cât mai lent cu putință, pentru ca astfel organismul se poate adapta cu altitudinea, cu tot, cu aerul rarefiat. Vom mânca foarte multe calorii, vom băga foarte multe glucide de care ai nevoie, iar în rest vom avea foarte mare grijă pe unde punem piciorul. Plecăm pe noapte, o să vedeți imagini probabil, la frontală o să fie un pic mai dificil, dar dacă reușim să ajungem până sus în, la un 4000 și ceva, că se mai aud pietrele cum cad pe versanți, dacă ajungem la un 4000 și nu avem probleme, s-ar putea să fie ok până la capăt. Bun, rămâne de văzut, ne culcăm de vreme, la 1 e trezirea.